Salutare tuturor, bine că un episod. Astăzi o să vă arăt echipa mea. Să jucăm aici și o să deschidem și un chest. Înainte de astea o să să deschidem este de aici. Că am jucat de 2 ori, dar mi s-a pierdut o filmare. Și asta e. Bă! Da. Nu pică la care vreau eu, stai. Dau de repede, hai să vedem. Poate pică. Arată! Uite că mi-a picat! Mi-a dat o formație nouă 4-4-2, adică 4-4-4 apărători, 4 mijloc și 2 atacanți. Dacă acum îmi pică Ronaldinho, bă, nebunesc! Dacă nu mă super dacă pică încă unul de 90 sau ala ăștia 3. Hai bă să vedem, Amazon ăla mi-a trebuie mie, hai să vedem. Hai bă! Ăștia! F-am jucat ceva. Hai bă că dacă îl joc acum, greu. Hai să văd echipa mea. Acum nu am 120 chemistry, nu mai este cum am avut data trecută. Și am 3 jucători noi pentru voi. Prima o să începem cu stanciul ăsta. Ăsta e un jucător cel mai bun de la mine. Uitați cum ai pe aici, sunt foarte bun ăsta. Și în joc simte, uite, toate aproape de 100 are. Dar la înălțime nu e așa de bun. Ai ruleta care îmi place mult. Și asta. Începem cu următorul. Următorul este Iudias, sau cum se citește numele lui. Ăsta are numărul 100 la Sotemsi, ăsta toate. Are aici multe chestii, dar se folosesc la Maikin. Este la fel de Sanciul ăla, e la fel la înălțime, ruleta la fel. Aici la fel dribbling-ul ale sau ce sunt. Este ultimul care, ăsta e cel mai nou care l-am cumpărat de pe market. E ăsta, Anton. E cam slăbuț, dar e bun. M-a dus aici mult, e foarte bun apărător el. De ce l-am pus pe Sancho ca apărător? Vă întrebați? Că dacă îl pun ca atacant nu-i bun, uitați. Uite, pică 4 și aici cât de la el. 1, vei. Asta pun. Asta trebuie să fie tot în atacant. O să-l pun aici. Nu o să se potrivească atunci. Asta doi fac asta chemistry. Și asta s-ar... Dar vreau și pe Bebo să fie acolo. De 90 de... Opa, eu am... Ce formație am? Formația asta o aleg, bă! Overload! Uite, pe cine mă vreau la atacant? Pe ăsta. Deci, oi, bă, ce-am făcut? Ok. Pe ăsta cam vreau atacant. Uite, cam potrivește. Cam și pe ăsta voiam, dar e bine și asta. Dacă pot să-l pun pe ăsta aici, e bine. Că îi scade chemistry. Trebuie să am atacant, ce să-i facă. Și asta este echipa mea. Vreau să pe Bebo ca atacant. Dacă pun aici... Da, e bine că l-am pus aici. Astea 3 sunt atacanți. Astea sunt apărători, astea sunt mijlocași. Asta, pe cine nu se potrivește? Asta, ăștia doi. Și cam atât, că toți se potrivesc. Am 90, vă dați seama? E la 90 pe ceva, tai, că la campanii cred că pot să joc la următorul în loc de master. Așa, că nu știu dacă este 90. Dar la elite, aici la gol la elite, uite cu la elite. Aici este un meci care e foarte greuț. Dar îmi prind din nou la.
ue, Lisa, cum se citește, cred că pot să văd la următorul. Ce să vedem? Dacă pot. Da, bă! Ce chestie, bă! Bine, nu judec. Campanie pony, nu știu ce sunt cu puncte. Să ne cine de la sfârșit. Ăștia, vai, bă, mă lupt cu pais de 100. Uite, nu, problema o să jucăm o dată la campanie să te trecem levelul ăsta. Dacă îmi pică unul de 90, că poate. Să vedeți și voi că poate. Uite. Zice că este foarte rar. De 90, dar nu cred. Și de 80. Dacă îmi pică orice jucător vreau. Bine, și atacanți sau mijlocați. Dacă îmi pică Messi sau Cristiano. Sau nu mă supăr și Neymar. Am de la Neymar, dar e de 80 am. Hai să vedem, pot să-i bat, că am o formație bună. Dar ce atacanți? Am atacanți buni. Ok, acum ăsta dă mingea Pavoletti și merge la Bebo. Ce-mi place jucătorul ăsta Bebo, de am vrut să fie atacant. Pentru că e foarte bun, bă. Hai, Pavoletti, bă. N-a dat cu capul Pavoletti. Bine, nu judecă. Nu putea să dea cu capul. Paitei. Deci și asta e foarte bun. Sanciu sau ăsta. Foarte bun jucător Sanciu ăsta. Hai, bă. Dar ce să punem pe el asta e faza? Hai pe ăsta, bă. Nu fug. Jucătorii mei pe ăla. Numai unul a meu. Uite. Bă. Hai, bă, că nu ia mingea de nota 10. În fine. Au dat hai, fugi! Fug, papele! Bine, nu-i copii, dar în fine. Aha, adulte! Să zic asta. Ai, bravo, paite. Ce? A jucat bine aici. Nu din ca ăla de la Elite, nu știu dacă ați văzut, e bine. Bă, ce mă chinuit în loc de... Când am jucat off-cam aia, m-am chinuit. Păi că n-am jucat cu Bebo, așa fac. Dacă am jucat, cred că terminam. Deci după aia pe un jucător. Bine, portai. Am ascultat eu pe ăsta aici. Trebuie să dau 3 goluri la... E priza asta sau... Deci... Și galben! Ce-am făcut, bă? Ăla? Ce-a făcut ăla? Bă, i-a dat cartonați galben, abar n-a dice. O, gol! Când văd că dă Pavoletti, când e sus de acolo, gata, știu că dau gol. Pentru că e foarte bun Pavoletti cu capul. Aie, puere! Au! Ce gol frumos! Nu știu de ce dăm o învâltă pe care. Ha, odată! Dacă pierd sau câștig, nu e problemă pentru mine. Pentru că Zocov că e camera. Încă. Fugi! Bebo! Să dau acum. Nu cred! Bou! Hai, bă! Dar din corner îi dau cele mai multe goluri. Că de asta, ori dos, da, dos nu mai l-am atât. Pavoletti dă. Uite, gol. Gol, bă, din partea lui Pavoletti. Pavoletti, dacă mai iese un corner, îi dau gol. Un corner. Ați văzut că am dat 2 goluri în corner. La corner.
Pam! El a dat cele mai multe goluri, dacă arătați câte goluri a dat jucătorii tăi. Acum să iau mingea de acolo și să mă duc. Asta vreau să fac de pase. Și cum fac eu câteodată? Fac dribbling, dar eu mai zic câteodată și drible. Mai îmi place să mai zic drible. Acolo este ceva. Este sfârșit de pauză. Ce m-am păcălit. La cine dă de set, boi? Asta-i fata. E cam uită că s-a apucat de Brawl Stars și s-a stăsit canalul. M-a smirat eu să mai joace acum. Bine, nu știu, de că a avut și un canal de 1 elev. Ce pasă. Hai, bă. Pavoletti trebuie să-mi la coană cu Pavoletti. Cu altcineva nu am mai... Dau bine, cu dos am dat înainte. Nu-i gol. Bagă gol! Câștig meciul! Pentru voi! Bă, cum face ăsta? Dar ce frumos am trecut, am dat și taie de aia. Am crezut că nu merge gol, dar am mers, gol! Portarul, pai, târziu, dacă mai dea un gol. Acum ăstea e Belia. Tot eu pierd. Harate! Dacă o luăm, asta ziceți în comentarii că eu nu editez sau chestii din ăștia, pentru că n-am editat pe Mobizen folosesc pentru că îmi place Mobizen. E o aplicație bună. Pasă bună. Nu e gol. Ba da. Gol de la Sanchez, dar e Sanchez, asta îi zic eu. Sau dacă îi zic bine numele, nu. Hai bă, că i-am bătut! Sanchez, bam, gol. Dar ce frumos gol a mers. Nu mă știu dacă n-am dat gol, pentru că dacă acum dau un gol, mai am o șansă să câștig, pentru că am 4 goluri. Să fie culmea. Ai fi fost culmea să dau un gol să spune 10 goluri. Hai bă, că m-a fentat atunci. Bine, nu 2. Crezi 2. E ceva. E bă, taci, piticane. Că ai căzut. Ce frumos. Să se ducă. Acum îi dau la volan. Ce volan. Am dat la ăla, să nu zic. Hai bă, că nu i-am luat mingea. Bine, nu mă superi pentru că am 4 goluri. Am jucat la, pe cum se zice, am jucat pe televizor cu fotbal. Am dat 20 de goluri și tot se supără, că mă vreau 21 și ceva. Tot se supără. Și am dat gol cu Sanchez. Deci comentarii dacă îi pronunț bine numele Sanchez. Dacă făm o minge, gata. El cel mai bun jucător de la mine. Și cu Pavoletti, că el de cel... A scăzut că ăsta... Pai că ăla-i după... Că ăsta... Pai Bebo, după aia... După aia ăla... Hai bă, că-i nesimțit acum. No! Eu stau așa. Ce mâini, vezi că nu vrea să ia câteodată mingea. Hai bă, că trage-l, te traumatize altfel.
Hai, bă! Cum a trecut? Nu cred! Hai! Pasă frumoasă la Sanciu. Hai, bă! Dar de ce a dat sud? Alo? Dar nu am dat sud! Bă! Asta nu înțeleg, că toată de sud, bă, am pic. A dat o foaie, bă, Macado. Pe bou. Hai, Sanciu! Bă, poți să zici că e foarte bun, că ai 97. Poți să-l folosesc într-o echipă. Ia, optai și... Cum optai? Coine și am dat gol. Paru, dar unde poate știu? Dar frumoasă pasă pe lângă ei. Auzi pe Bebou, văd. Știu că durează mult episodul, dar dacă vă place episoadele, să dați un like. Și să dați like și pe Sad Boy, pentru că să-i vină, poate apare la recomandate lui și poate vede. Deci și după aia se apucă ai de YouTube românesc, că ai canalul ăla englez, melodia. Cu melodii faină, bă, am găsit niște melodii faine. Dar el nu cântă, să te face melodii. Din că pic acum unul din ăla, zice că pică, da, pică, ai o sansă mică. Și cam atâta cu episodul de astăzi. Ne vedem data viitoare, la revedere, pa, pa!